înscrie în poarta Borussiei Dortmund, o echipă făcută șahmat de acțiunea superbă, încântătoare, perfectă a echipei lui Brendan Rodgers. E o fază decupată din jocul de pe calculator. Cred că a fost și puțin offside aici. Da. Și nu știu dacă nu cumva a ieșit balonul înainte să fie preluat de Sturridge. Au ținut, probabil însă și arbitrii, la frumusețea acestei faze. Au fost uimiți și ei de frumusețea acestei faze, deși nu este prima combinație extraordinar reușită de jucătorii lui Brendan Rodgers în această partidă. Pare să fie cea mai încântătoare țesătură de pase Borussiei Dortmund. Finalizarea lui Henderson este simplă, însă acțiunea lui Sturridge este una încântătoare. 4-0 pentru Liverpool. Da, aici a fost offside de la Coutinho și aici mingea a ieșit, se vede clar. Contează mai puțin erorile arbitrilor, suntem într-un meci amical și cu siguranță frumusețea fazei, frumusețea golului dau dreptate până la urmă acestor decizii, fie ele greșite, eronate ale brigăzii de arbitri. A ieșit Glenn Johnson.